Pula. Ia-l iar acolo la tine, bă. Ia-l iar acolo la tine. Ala. Nu cred că tu la net, nu sunt lipsă la net. Ușor, să piși să dai cu gura. Ia-l el. Problema e la plecare, că mă are de am plecat pe bicicletă mea. E terenul în pantă, mă, din an, pantă mea facă drept. Eu nu mai pot să ridice piciorul pe asta grijă. Nu te pornește. Da, așa aproape de el. Dă-o pe aia, dar cu picat cu capul, nu l-o vai, mă. A picat? Nu l-am văzut, n-am putea să-l filmez. Haide, am ce capul, gata. Dă, nu pula, că e tare în cap. Ia-mă cu crocii la deal. Bă, n-ai sticlă de hațegană să pui lângă el. Eu bagă ăsta poză, el să bea. Uite-mă de fac poză. Putul în gură, două-te. Eu. E gata. Gata, mă, stai să mă duc să-mi iau de acolo de lângă. Lasă-l în pulă să doarmă, du-te să filmezi mai de aproape, să-i văd poziția. Se scoală, mă, că poate, mă. Ce dracu, nu vrei tu să zbori acolo. Nu mai poate, mă, de Noată. Nu mai. Ala, mă. Are el aderență. Băi, ăsta n-a apucat să se dezvete iar. Băi, poate cade în pula mea acolo jos. Azi a fost înmormântarea la mumuța. De de acolo, buf, că îl împing. Vai de pula mea. Stai să vin aici sau spări să sară jos de acolo. Bă, pleacă, mă, du-te în pula mea, acasă acolo jos. Lasă-l, mă, să zăr. Da, mă, cade în pivniță, să zăr, capul moare. Eu, s-au suspendat. Lasă-l, mă, să vezi că faci dacă care acolo. Nu, mă, dă-l în pula mea, să nu sară acolo, mă, lasă-l, dracu. Lasă-l că nu mai avem de cine. Păi, moare. N-are treabă aici, mi-a ridicat pe bulvar. Eu. Stai că mi-ai pasat de de acolo. Ai dat de dracu. Mai iau o dată, mi-ai dau drumul o dată de acolo, e gata. Stai, mă, oprește, îi dai tu după ce. Dacă pleacă, merge, mă, până pleacă e mai greu. Cam o să scapă bicicleta. O să pleacă merge pe ceasuca. Eu, o căzut. Haide, pula mea, să stai aici, în jos iară cade. Du-te, bă. Hai. Eu. Da, alunecă.